aflăm în capitolul 19 din Mărturisirea de Credință și din studiul nostru pe mărturisire. Un capitol care are ca și temă de studiu legea lui Dumnezeu. Și cred că este un subiect deosebit de important, un subiect deosebit de important pentru noi astăzi, care ca și creștini în noul legământ, în legământul Harului, înțelegem că nu mai suntem sub lege. Pe de altă parte, sunt și astăzi și au fost întotdeauna unii care au abuzat de această realitate sau au dus acest adevăr a faptului că noi nu mai suntem sub lege la o concluzie finală, greșită, eronată, nebiblică și au căzut în tot felul de aberații și teologice și, și practice. Pe de altă parte, alții de-a lungul istoriei și inclusiv în vremea contemporană și inclusiv chiar și în ziua de astăzi, din dorința de a afirma importanța legii morale a lui Dumnezeu și legii lui Dumnezeu în general, au insistat, cum au insistat cei care i-au tulburat pe credincioșii din Galatia, că deși nu mai suntem sub condamnarea legii, în toate celelalte aspecte ar trebui să ne aflăm sub lege. Unii insistând că este nevoie chiar și de tăierea împrejur astăzi, alții insistând că este nevoie de păstrarea legii de dietă și așa mai departe. Gândiți-vă, de exemplu, la adventiști sau la alții, la iudei mesianici, care, interesant, este ca și mișcare în mijlocul iudeilor, dar este cu atât mai interesant felul în care au atras foarte mulți care s-au convertit la un iudaism mesianic, ceea ce n-am văzut și nu vedem în Noul Testament. Din contra, neamurile care cred în Domnul Iisus Hristos și apoi vor să adere la iudaism sunt certate pentru demersul acesta, nu sunt în niciun caz felicitate. Așa că este foarte important pentru noi ca să înțelegem ce este legea și cum se relaționează ea la noi astăzi. Și acest capitol cred că ne ajută, clarifică anumite aspecte. Să știți că această dezbatere, această tensiune a existat întotdeauna, a existat și în timpul în care premărgătorii noștri, frații noștri care au fost călăuziți de Dumnezeu ca să scrie această mărturisire de credință în 1689, de fapt, istoria ei este mult mai veche decât atât, și atunci au fost dezbateri pe această temă, unele dezbateri chiar în cadrul bisericilor baptiste și a fost nevoie de clarificare. Capitolul 19 are 7 articole, le vom parcurge foarte succint pentru că ar necesita poate un studiu la fiecare, dar vrem ca să le parcurgem și să înțelegem ideile centrale și să comentăm asupra lor încât să plecăm la final cu un sumar a învățăturii Scripturii și a mărturisirii asupra legii. Mărturisirea începe în primul articol cu legea de la creație. Ancorează ideea de lege a lui Dumnezeu încă de la creație. Cei mai mult când se gândesc la conceptul de lege, se gândesc la decalog, se gândesc la legea dată de Dumnezeu lui Moise pe munte și asta este legea la care se gândesc. Dar conceptul de lege și termenul de lege în Scriptură și în teologie poate avea un înțeles mult mai vast. Când se vorbește în Scriptură despre lege și proroci, de exemplu, nu se vorbește despre decalog și proroci, se vorbește despre toată voia lui Dumnezeu revelată prin proroci. Și mărturisirea ne atenționează că ideea aceasta de voia lui Dumnezeu transmisă omului este ceva care este o realitate încă de la creație. Mărturisirea subliniază două
aspecte sau două fațete a legii lui Dumnezeu care sunt prezente încă de la creație. În primul rând, se arată o lege universală sau o lege completă morală a lui Dumnezeu și, în al doilea rând, se vizează o lege specifică dată lui Adam. Mărturisirea spune în felul următor. Dumnezeu i-a dat lui Adam o lege a ascultării universale pe care a scris-o în inima lui. Mărturisirea nu se referă doar la faptul că Dumnezeu cerea de la Adam o ascultare totală și cerea lucrul acesta, dar că tot ceea ce cerea de la Adam i-a fost descoperit lui Adam. Și a fost descoperit, spune mărturisirea, prin faptul că i s-a scris pe inima lui. Unii au impresia că în grădina Edenului singura lege care a ghidat viața lui Adam a fost să nu mănânci din pomul interzis. Dar este fals lucrul acesta. Adam avea și alți parametri morali care Dumnezeu i-a descoperit, el fiind un agent moral, Adam fiind un agent moral, după care să trăiască. Avea inclusiv și alte porunci explicite care i-au fost date. De exemplu, porunca de înmulțire, care este în afara poruncii explicite de a nu mânca din acel pom interzis. Dar responsabilitățile care le avea ca să întrețină grădina sau așa mai departe. Apoi am putea să ne întrebăm ce a însemnat binele și răul înainte de lege și înainte de cădere pentru Adam. De unde cunoștea Adam ce este bine și rău înainte de cădere? Sau altfel spus, exista un rău potențial în Eden în afară de mâncarea fructului interzis? Așa, să ne imaginăm. Nu că se întâmplă asta în familiile noastre în care noi ne-am enerva încât am fi în stare să spune, ai, dacă n-aș fi un creștin regenerat, te-aș strânge de gât. Aveți vreodată sentimente, poate n-ați verbalizat, dar le aveți, nu? Ce s-ar fi întâmplat dacă Adam ar fi strâns-o pe Eva de gât? Ar fi păcătuit? Pe unde spune ca să nu ucizi? Nicăieri, da? Și totuși, cred că nimeni nu ar argumenta că Adam putea liniștit să o ucidă pe Eva, că nu era nicio problemă. Sau că putea să dea foc la grădină, că nu era nicio problemă. De ce? Pentru că orice credincios, dacă admite sau nu conceptul acesta de lege morală a lui Dumnezeu comunicată lui Adam, într-un fel sau altul, fie că i-a pus-o pur și simplu în mod supranatural în inima lui, sau i-a comunicat-o verbal, da? Printr-o revelație lui Adam, pentru că, din nou, nu vă închipuiți că Adam în grădina Edenului, având părtășie cu Dumnezeu, pur și simplu n-a existat niciun schimb. Noi când avem părtășie, ce facem? Discutăm, împărtășim. De multe ori noi citim Geneza și avem impresia că toată interacțiunea lui Adam cu Dumnezeu a fost atât. L-a creat, l-a pus să pună nume la animale, l-a adormit, i-a dat o nevastă, le-a dat poruncile și apoi a dispărut. Nu, Biblia prezintă o relație care Dumnezeu o purta cu Adam. Adam știa ce este plăcut lui Dumnezeu. Adam avea pe inima lui, dorința de a fi ascultător față de Dumnezeu. Da? Ca atare, Adam în grădina Edenului este un agent moral care trăiește după legea lui Dumnezeu și după legea universală sau totală morală a lui Dumnezeu, după legea care este în acord cu caracterul lui Dumnezeu, dar în același timp și după, până la un timp, până la un punct, și după legea specifică. Adam avea în grădina Edenului, avea discernământ moral perfect. Știa ce este bine și rău în mod perfect. Pentru că Dumnezeu l-a creat un agent moral cu legea lui Dumnezeu în inima lui. Da? El știa că ceva este bun sau ceva este rău pentru că acordă sau nu acordă cu Dumnezeul cu care el era în părtășie. Da? Cu Dumnezeul cu care el era în părtășie. De asemenea, noi vom fi ființe perfect morale, agenți perfect morali în ceruri când vom fi în prezența lui Dumnezeu. Și nu vom fi perfecți moral și nu vom ști exact ce înseamnă a fi plăcuți lui Dumnezeu, pentru că în cer vor fi foarte multe legi scrise peste tot și le vom tot citi toată ziua.
ci pentru că vom fi în părtășie perfectă cu Cel care este sursa legii, cu Cel care este sursa bunătății, cu Cel care este dragoste, care este frumusețe. De aceea noi vom cunoaște cu adevărat perfecțiunea lui Dumnezeu și vom fi ca și El, pentru că îl vom vedea așa cum este El, da? Adam, cum ziceam, avea și o poruncă specifică, spune mărturisirea, de a nu mânca din rodul pomului cunoștinței binelui și răului. Interesant nume, am mai discutat împreună pe această temă, pentru că este evident că Adam cunoștea binele și răului, ci aici este o problemă de autonomie, o cunoștință sau o determinare pentru sine a ce este bine și a ce este rău. Și această poruncă specifică o să vedem imediat că este legată de anumite consecințe. Aceste legi și consecințe, am învățat tot din mărturisire, constată un legământ. Din nou este contestat de unii că ar fi un legământ așa numit adamic sau un legământ a faptelor, pentru că nu scrie nicăieri cuvântul legământ. Pe de altă parte, nu se poate contesta faptul că există niște condiții și există niște consecințe. Da? Și în termenii cei mai simpli, asta este un legământ. Și acest legământ este unul a faptelor. Dacă te comporți așa, faci așa, atunci există niște beneficii. Dacă nu, atunci există anumite consecințe. Prin aceasta, spune mărturisirea, El i-a cerut lui Adam și tuturor descendenților lui ascultarea personală, totală, exactă și continuă, adică în mod perpetu. Vedem că acest legământ, adică există o lege, da? Și există promisiuni și pedepse legate de aceste porunci. Vedem că acest legământ se aplică lui Adam și tuturor descendenților lui. Și înțelegem acum, după ce am învățat despre faptul că Adam ne reprezintă ca și cap federal, că odată ce acest legământ a fost încălcat, consecințele încălcării le suportăm și noi, pentru că Adam a fost reprezentantul nostru. Noi am fost în el. El a fost reprezentantul nostru din toate punctele de vedere. El este tatăl nostru, chiar și biologic vorbind, și El este reprezentantul nostru legal, juridic vorbind. Vedem că standardul cerut de acest legământ este unul de ascultare personală, totală, exactă și continuă, adică un standard de perfecțiune. Un standard de perfecțiune. Așa că dacă se întâmplă vreodată că ai o zi în care te simți că ai atins culmea perfecțiunii, întreabă-te, a fost această ascultare continuă, perfectă, perpetuă, toată viața ta? În niciun caz, da? Exceptând chiar și problema naturii păcătoase care ai moștenit-o, exceptând chiar și problema faptului că ți se impută vina lui Adam, nici măcar tu, nici eu n-am avut nu o zi, o oră în care să putem spune că avem o ascultare care corespunde cu acest standard. Care sunt condițiile legământului? Foarte simplu, ne amintim și mărturisirea ne amintește. De asemenea, Dumnezeu a promis viață veșnică pentru împlinirea acestei porunci. Da? Deci dacă El asculta, trăia în grădina Edenului, pentru veșnicie, moartea nu a fost încă intrată, pentru că Adam nu păcătuise, dar, spune mărturisirea, a și avertizat cu moartea în cazul călcării ei. Deci avem consecințele pozitive a ascultării, care este viața veșnică, și consecințele negative a neascultării, care constă în moartea în momentul în care ei încalcă legea. Da? Și mărturisirea spune, în final, pe acest subiect, de aceea Dumnezeu l-a înzestrat pe Adam cu puterea și abilitatea de a împlini această poruncă. Adam avea abilitatea necesară și fizic și moral să împlinească aceste cerințe. Cea mai mare taină în această dramă este de ce atunci
n-a împlinit-o. De ce a ales să nu asculte? Și există diverse explicații care sunt oferite. Eu cred că, deși unele sunt destul de interesante și chiar și logice, rămâne o taină. Cum să fii creat după chipul și asemănarea lui Dumnezeu, să n-ai nici o urmă de natură păcătoasă și să te răzvrătești împotriva lui Dumnezeu. Aceeași întrebare se pune despre Lucifer. De unde gândul acesta de răzvrătire împotriva lui Dumnezeu? Și nu vom avea răspuns la această întrebare până nu vom fi în veșnicie. Apoi mărturisirea își îndreaptă privirea înspre următoarea temă, care este legea după cădere. După ce stabilește o temelie și ne arată faptul că ideea de lege care este din Dumnezeu, dată de Dumnezeu și față de care suntem responsabili să ascultăm, și evident suntem responsabili că n-am ascultat, apoi ne arată cum arată această problemă după cădere. Articolul 2 spune: aceeași lege care a fost scrisă inițial în inima omului a continuat să fie regula perfectă a neprihănirii și după căderea omului în păcat. Da? Deci aceeași lege morală dinainte de cădere rămâne standardul perfect al lui Dumnezeu pentru omenire și după cădere. Dar nu se schimbă. Dumnezeu nu spune: legea aceasta care am dat-o prima dată și a fost perfectă și desăvârșită, standardul nu se schimbă. Standardul lui Dumnezeu este același, pentru că standardul este Dumnezeu. Standardul care este revelat nouă, standardul care a fost comunicat lui Adam, standardul care în mod progresiv ni s-a revelat din ce în ce mai mult din el, până când ni s-a revelat în mod extraordinar în Hristos, este natura și gloria și slava și caracterul lui Dumnezeu. Nu sunt niște legi arbitrare, pur și simplu create de Dumnezeu, ci este pur și simplu o reflecție a ceea ce El, a ceea ce El este. Apostolul Pavel, în Roman 2, de la 14 la 15, ne arată faptul că această lege a lui Dumnezeu este activă și în ziua de astăzi. Apostolul Pavel spune în felul următor: când neamurile, măcar că n-au lege, fac din fire lucrurile legii, prin aceasta ei care n-au o lege își sunt singuri lege. Și ei dovedesc că lucrarea legii este scrisă în inimile lor, fiindcă despre lucrarea aceasta mărturisește cugetul lor și gândurile lor, care sau se învinovățesc sau se dezvinovățesc între ele. Altfel spus, aceeași lege perfectă care există din grădina Edenului, acum ea rămâne același standard, aceeași lege care a existat în inima lui Adam, există și în inimile oamenilor. Și vom vedea că există o denaturare a ei. În Eden a fost perfect înscripționată în inima lui Adam și asta așteptăm și noi, ca legea lui Dumnezeu să fie perfect în noi, perfect reprezentată în noi. Și în Noul Legământ vom vedea, legea este scrisă pe inimile noastre și totuși există o obstrucționare din cauza naturii păcătoase. Ceea ce spune Apostolul Pavel este că datorită acestei lucrări prin care Dumnezeu și-a comunicat legea lui omului, există un reminescent. De aceea avem conștiințe, pentru că noi, fiind creați după chipul și asemănarea lui Dumnezeu, cu legea lui Dumnezeu scrisă în ADN-ul nostru, deși natura păcătoasă a denaturat lucrul acesta, obstrucționează lucrul acesta, chiar și cei mai păcătoși oameni, când sunt sinceri cu sine, știu ce este bine și ce este rău. De unde știu lucrul acesta, da? Pentru că sunt făpturi create după chipul și asemănarea lui Dumnezeu. Aceeași lege perfectă, spune mărturisirea, care a existat din grădina Edenului, ea a fost dată de Dumnezeu în formă scrisă poporului evreu pe muntele Sinai, sub forma celor 10 porunci. Primele 4 porunci constând în îndatoririle noastre de ascultare față de Dumnezeu, iar celelalte porunci constând în îndatoririle noastre față de semeni. Legea nu este altceva decât comunicarea naturii lui Dumnezeu ca și imperative morale.
Iar cele 10 porunci nu sunt decât codificarea legii lui Dumnezeu. Este o sumarizare care Dumnezeu o dă a ceea ce vrea să descopere despre caracterul său. Cele 10 porunci nu sunt inedite. Ele au existat și înainte de muntele Sinai, au existat în inima omului în mod perfect, înainte de cădere, și există și astăzi în inima oamenilor, deși sunt obstrucționate de păcatul care este în inimile noastre și în natura noastră, și au existat în faptul că Dumnezeu este această persoană care are acest caracter și această natură care pur și simplu a revelat-o față de noi. În Vechiul Testament, legea este apoi extinsă față de poporul lui Dumnezeu și vizează trei categorii distincte. Avem în primul rând legea morală, apoi legea ceremonială și legea juridică prezentată în Vechiul Testament. Mărturisirea spune în felul următor: în afară acestei legi, denumită în mod obișnuit legea morală, deci decalogul, da, asta este legea morală. De fapt, legea morală este legea dată de la creație lui Adam, care noi o cunoaștem codificată, sumarizată în decalog și în revelația caracterului Dumnezeu în Vechiul Testament. Dar în afara acestei legi morale, Dumnezeu a mai dat legi poporului său în Vechiul Testament. Mărturisirea spune: Dumnezeu a găsit cu plăcere să dea poporului său Israel și legi ceremoniale, conținând mai multe porunci simbolice sau tipologice. Acestea se refereau parțial la închinare, în ele fiind prefigurat Domnul Iisus Hristos, harurile sale, lucrările sale, suferințele și beneficiile suferințelor lui. De asemenea, Dumnezeu a dat porunci cu privire la diferite sarcini morale. Toate aceste legi sau porunci ceremoniale au fost cerute a fi respectate doar până la vremea Noului Testament, când Domnul Iisus Hristos le-a desființat, întrucât El a fost și este adevăratul Mesia și singurul dătător de porunci. Și pentru a face aceasta, El a fost împuternicit de Tatăl. Observați în primul rând faptul că aceste legi ceremoniale au fost dat poporului Israel. Ele vizează pe poporul Israel. Fapt care este evident de la sine dacă te gândești, pur și simplu istoric vorbind, când legile au fost date și când sunt pronunțate, comunicate de Dumnezeu, sunt pentru poporul Israel. Dar fapt care este adeverit și în Noul Testament, vedem că apostolii nu cer neamurilor să păstreze legea ceremonială. Nu avem un asemenea imperativ, da? Păstrați toată legea ceremonială. Din contra, vedem altceva. Vedem faptul că se vorbește foarte mult de faptul că acum nu mai sunt obligați să facă lucrul acesta. Ce sunt aceste legi ceremoniale și ce scop au avut? Mărturisirea a explicat foarte bine și foarte frumos că aceste legi ceremoniale, aceste porunci au fost simbolice sau tipologice. Adică au arătat spre ceva. Spre ce? În ele fiind prefigurat Domnul Iisus Hristos, spune mărturisirea, harurile sale, lucrările sale, suferințele și beneficiile suferințelor lui. Toată legea ceremonială avea scopul de a arăta spre Hristos, de a arăta spre viața lui, spre jertfa lui, spre beneficiile care vor decurge din jertfa lui, până când au fost ele valabile. De asemenea, mărturisirea ne răspunde și spune că toate aceste legi ceremoniale s-au încheiat cu Domnul Iisus Hristos. De ce? Pentru că dacă a venit ceea ce legile au fost, pentru ceea ce legile au fost un tip, un simbol, un îndrumător, ele nu mai au vreun rost. În Evrei 10:1 se spune: în adevăr, legea care are umbra bunurilor viitoare, nu înfățișarea adevărată a lucrurilor. Legea este o umbră, este ceva care arată spre ce este real, dar nu este ce este real. Eu când privesc jos umbra mea, eu nu sunt acolo jos, eu sunt persoana reală. Și dacă vezi umbra mea când te plimbi pe stradă, orice om cu minte la cap ridică privirea ca să afle persoana a cărui umbră o vede pe jos. Odată ce a venit
ceea ce legea a simbolizat, scopul simbolului dispare. Scopul săgeții, umbrii care arată spre Hristos dispare. Gândiți-vă la orice indicator care are scopul de a indica spre ceva. Dacă te duci pe autostradă, da? În România te duci în segmente scurte și te duci, de exemplu, spre Sibiu sau spre Turda sau unde te duci și vezi indicatoare, da? Turda. Când ai ajuns în Turda, nu mai vezi indicatorul care îți indică ieșirea spre Turda. De ce? Pentru că ai ajuns în Turda. Nu mai ai nevoie de indicatorul care spune că urmează Turda. Dar de asemenea, legea ceremonială, toate ceremoniile Vechiului Testament, toate sacrificiile, tot ceea ce trebuia să se întâmple acolo, era un indicator care spunea, vine Hristos. Așteptați-L pe Hristos, încredeți-vă în Mesia care vine. Odată ce El a venit, acele simboluri nu mai au niciun rost și Hristos le-a încetat, le-a abolit și le-a înlocuit cu alte simboluri, alte rânduieli, care biserica le practică astăzi, botezul și cina Domnului, care ne arată în trecut spre ceea ce a făcut Hristos și în același timp spun ceva despre prezent, despre ceea ce Hristos a făcut în noi acum, da? Despre realitatea spirituală care o trăim acum. Da? Odată ce a venit ceea ce legea a simbolizat, legea ceremonială, scopul simbolului dispare total. În Efeseni 2, de la 14 la 16, Apostolul Pavel ne învață lucrul acesta. El spune că El este pacea noastră, Cel care din... cred că am greșit, nu este Efesen, cred că Corinten poate. Nu? Efesen 2? Da, Efesen 2. Că El este pacea noastră, Cel din noi a făcut unul, dărâmând trupul său, zidul care i-a despărțit, adică dușmânia. El a înlăturat legea cu poruncile și regulile ei pentru a crea din cei doi unul în el, un om. Da? Acum, întrebarea este despre care lege vorbește Apostolul Pavel că a fost înlăturată. Vorbește el despre faptul că legea în totalitate a fost înlăturată de Hristos. Hristos, știm că spune că El nu a venit ca să abolească, ca să distrugă legea, ci El a venit ca să împlinească, legea. Cred că Pavel se referă la legea ceremonială și juridică și nu la legea morală. Legea morală nu are un caracter temporar, pentru că caracterul ei este caracterul lui Dumnezeu. Da? Dacă noi căutăm ca să ascultăm de legea lui Dumnezeu, nu căutăm altceva decât să fim precum Dumnezeu este și precum Dumnezeu ne-a spus că ar trebui să fim noi în caracterul nostru. Odată ce a venit Hristos și a împlinit toate vechile ceremonii care doar prefigurau spre El, nu mai au niciun rost. Și acum nu mai este vreun zid, că asta este ideea, nu mai este vreun zid între neamuri și iudei. Pentru că unul dintre scopurile a legilor ceremoniale și unul dintre scopurile a legilor juridice și națiunii poporului Israel a fost ca să separe poporul lui Dumnezeu de neamuri. Să fie foarte clar, noi nu suntem ca și neamurile, noi suntem poporul ales al lui Dumnezeu. Mă, din păcate știm din Scriptură că de cele mai multe ori poporul a falimentat în a arăta și a transmite acest mesaj, dar acesta a fost scopul. Și știm că odată cu venirea lui Hristos și cu mântuirea care este vestită la toate neamurile și biserica care primește mandatul ca să ducă Evanghelia la toate neamurile, totuși acest zid al legii rămâne. Și vedem că chiar și apostolul Petru este foarte lent la a înțelege faptul că acum nu mai există nicio separare și că simbolul legii a arătat spre o veste bună care este pentru toți oamenii care își pun credința în Domnul Iisus Hristos. Mărturisirea spune că nu doar legea morală este o realitate, nu doar legea ceremonială, dar de asemenea, spune mărturisirea, El a dat poporului Israel o serie de legi cu un caracter juridic, însă care au încetat să se mai aplice din momentul când Israelul n-a mai fost o națiune de sine stătătoare.
Acestea nu sunt obligatorii nimănui în zilele noastre, deoarece făceau parte din sistemul de legi ale acelei națiuni. Însă principiile de echitate promovate de acestea continuă să fie aplicabile în timpurile moderne. Deci, în primul rând, vedeți din nou că aplicabilitatea acestor legi juridice vizează doar națiunea Israel. Legea juridică dată națiunii Israel a fost exclusiv pentru acea națiune. Noi nu trebuie să ne uităm în Vechiul Testament și să spunem așa trebuie neapărat să fie guvernată țara noastră. Și noi nu o să ne supunem legile țării acestea decât dacă ei respectă legea juridică a poporului Israel. Și până la urmă, eu n-am să ascult de guvernul României pentru că eu trebuie să ascult de Dumnezeu și nu de oameni și legile acestea nu corespund exact cu legile Vechiului Testament. Intuitiv, orice creștin știe că asta este o aberație. De ce? Pentru că Biblia, în Noul Testament, ne poruncește expre ca să fim supuși față de autoritățile legale a societății noastre și să respectăm legile națiunii în care ne aflăm. 1 Petru 2:13 ne spune, fiți supuși oricărei stăpâniri omenești. Adică oricare guvern există în România și face legi, noi trebuie să ne supunem lui? Nu trebuie ca să vedem dacă legile acelea corespund cu legile Vechiului Testament? Nu! Pentru că legile Vechiului Testament de organizare a națiunii Israel era pentru națiunea Israel. Deci este foarte clar că noi trebuie să ne supunem legile țării în care ne aflăm și nu suntem cu conștiința legată față de legile unei națiuni din care noi nu facem parte etnic și care la un moment dat s-a destrămat și apoi într-un fel s-a reunit. Da? Dar reunirea lor și renașterea lor adevărată știm că de fapt încă este așteptată și cartea Apocalipsa ne spune că vine o vreme în care Dumnezeu se va ocupa din nou de poporul său ales. Și mărturisirea ne spune că deși legile acestea au fost exclusiv pentru poporul Israel, totuși există niște principii în ele care sunt universale. Cu toate că legea juridică a poporului Israel nu este valabilă astăzi, nu trebuie să fie impusă ca standardul pentru țara în care ne aflăm, principiile care stau la bazele ei sunt universal valabile pentru că este o lege dată de Dumnezeu. Pentru că sunt principiile lui Dumnezeu. Pentru că principiile ei sunt bune, morale, divine, chiar. Și de fapt, principiile legii juridice Vechiului Testament, atât a legii juridice și a legii morale, stau la baza justiției și etice moderne, cel puțin a justiției și etice vestice. Ideea, de exemplu, că o crimă trebuie să aibă o pedeapsă corespunzătoare. Ideea aceasta de echitate în pedeapsă vine din Scriptură. De unde? Un ochi pentru un ochi, da? De ce nu o viață pentru un ochi? Dacă o societate ar hotărâ că dacă cineva îți zgârie mașina, poți fi împușcat. Ar fi drept? De ce nu? Toată lumea a zis nu în sine lui, dar de ce nu? Da? Dacă toți au votat democratic, dacă cineva zgârie o mașină să fie pus la moarte, ar fi drept? Nu, n-ar fi drept. De ce? Pentru că înțelegem principiul acesta de echitate în pedeapsă care ni l-a revelat Dumnezeu, care are de-a face cu caracterul său, care este drept. El este un Dumnezeu drept. Apropo, de aceea când noi facem cel mai mic păcat împotriva unui Dumnezeu infinit, primim o pedeapsă infinită, care este echitabilă. Dumnezeu este drept în aplicarea pedepsei Lui când ne trimite în iad. Dacă cineva spune, păi nu mi se pare normal, eu am comis un număr finit de păcate și primesc condamnarea în iad care este infinită. Da? Dar ai comis un număr finit de păcate împotriva unui Dumnezeu infinit. Ca tare, pedeapsa este infinită, pentru că dauna adusă este infinită. Da? Imaginați-vă, dacă pedeapsa pentru a zgârea o mașină este ca să plătești valoarea daunei și mașina aceea valorează infinit de mult, când ai terminat de plătit dauna? Niciodată, nu? Când ai zgâriat cu păcatul tău, slava lui Dumnezeu, ai produs o daună infinită.
Există doar două variante, să plătești în mod perpetu, în iad, sau cel cu valoare infinită, Domnul Iisus Hristos, să plătească în locul tău și să fii declarat iertat, având datoria plătită de singurul care are plata suficient de valoroasă pentru dauna comisă de mine și de tine. Mărturisirea ne spune foarte clar că legea ceremonială și legea juridică a Vechiului Testament sunt total abolite, dar că legea morală este universal valabilă și astăzi. Paragraful 5 spune: ascultarea de legea morală rămâne o cerință obligatorie pentru toți oamenii, atât cei justificați, deci cei credincioși, cei mântuiți, cât și ceilalți, cei care nu sunt mântuiți, cei care nu sunt credincioși. Atât în ceea ce privește conținutul legii, cât și în ceea ce privește autoritatea lui Dumnezeu, în calitate de creator care a dat această lege. Mai mult, Domnul Iisus Hristos nu a anulat în niciun fel această lege prin Evanghelie, ci dimpotrivă, El a întărit obligația noastră de ascultare față de legea morală lui Dumnezeu. Și lucrul acesta este, cred eu, adeverit prin lucrarea Domnului Iisus Hristos. Dacă ne uităm în Matei 5, care face parte din ceea ce unii, sau aș putea zice, este începutul, ceea ce unii ar numi legea lui Hristos, unde avem un nou standard care înlocuiește legea morală a decalogului și cea prezentată în Vechiul Testament. Dacă citim, Domnul Iisus Hristos spune, începând la versetul 17, să nu credeți că am venit să stric legea sau prorocii. Am venit nu să stric, ci să împlinesc. Căci adevărat vă spun, câtă vreme nu vor trece cerul și pământul, nu va trece o iotă sau o frântură de slovă din lege înainte ca să se fie întâmplat toate lucrurile. Așa că oricine va strica una din cele mai mici din aceste porunci și va învăța pe oameni așa, va fi chemat cel mai mic în împărăția cerurilor. Dar oricine le va păzi și va învăța pe alții să le păzească, va fi chemat mare în împărăția cerurilor. Căci vă spun că dacă neprihănirea voastră nu va întrece neprihănirea cărturarilor și a fariseilor, cu niciun chip nu veți intra în împărăția cerurilor. Evident, pentru Domnul Iisus Hristos nu este o contradicție să vorbească despre faptul că El a venit să împlinească legea și apoi că noi trebuie ca să învățăm pe alții să păzească legea. Împlinirea despre care Domnul Iisus Hristos vorbește, evident, nu vizează a face legea morală a lui Dumnezeu inactivă, de nefolos, încât noi n-ar mai trebui ca să spunem nimănui despre legea lui Dumnezeu și faptul că sunt dator ca să împlinească legea lui Dumnezeu. Dimpotrivă, pentru că Hristos a împlinit, pentru că El este nu doar modelul nostru de împlinire a legii, dar El este Cel care a împlinit-o în locul nostru. El este Cel care, în baza jertfei cui noi putem ca acum să ne dorim să împlinim acea lege și să avem Duhul Sfânt prin care să putem împlini acea lege, ar trebui să ascultăm de porunca Domnului Iisus Hristos și să chemăm pe oameni la ascultare față de legea lui Dumnezeu. Rămâne întrebarea: suntem noi sub lege sau nu suntem? Mărturisirea spune în felul următor: deși credincioșii autentici nu se află sub autoritatea legii, atenție, ca legământ al faptelor, adică cu scopul de a fi justificați sau condamnați prin el, prin acel legământ, prin acea ascultare de lege. Totuși, legea este de mare folos atât lor, adică atât credincioșilor, cât și altora. Și apoi mărturisirea dă trei utilități, trei scopuri pentru care legea este importantă pentru noi și astăzi. Deci să fie foarte clar, credincioșii nu se află sub lege în sensul că sunt justificați prin ea, pentru că nimeni n-ar putea să fie justificat printr-un legământ care cere, printr-o lege care cere o ascultare perfectă. Nimeni nu este perfect decât Domnul Iisus Hristos. Noi suntem justificați prin har, prin credință, prin jertfa Domnului Iisus Hristos. Totuși,
Legea morală lui Dumnezeu este benefică pentru noi, este importantă pentru noi, pentru că, așa cum a fost în trecut, așa cum a fost începând în grădina Edenului, este o comunicare a caracterului lui Dumnezeu, a naturii lui. Ca tare noi vrem ca să privim în legea lui și să ascultăm de poruncile lui și să fim așa cum el este și cum ne cere să fim. Și ne dă trei folosuri pentru legea lui Dumnezeu. În primul rând, mărturisirea spune, întrucât legea este o regulă, este ca o regulă de viață. Ea înștiințează pe aceștia cu privire la voia lui Dumnezeu și obligațiile lor și îi ghidează să trăiască în conformitate cu acestea. Legea este cea care ne învață, evident, prin luminarea Duhului Sfânt, altfel n-am fi în stare ca să înțelegem și nici măcar ce înseamnă legea lui Dumnezeu, dar prin lucrarea Duhului Sfânt înțelegem care este cerința lui Dumnezeu. Scopul acesta, ca să fie o învățătură, un îndrumător, un standard după care să se ghideze oamenii, este explicit chiar în darea legii. Dacă vă uitați în Exod 24:12, Domnul a zis lui Moise, să uite la mine pe munte și rămâi acolo, eu îți voi da niște tablete de piatră cu legea și poruncile pe care le-am scris pentru învățătura lor. Asta trebuia să fie învățătura după care ei să se ghideze. Legea ne învață cum să ne trăim viața. Legea ne arată cum să fim plăcuți lui Dumnezeu în tot ceea ce face și în tot ceea ce facem și ne arată, ne învață cum să trăim o viață plăcută. Foarte mulți dintre noi n-avem o viață fericită, o viață împlinită, o viață plăcută, pentru că trăim după legea noastră, după regulile noastre și nu după regula lui Dumnezeu. Facem ce vrem noi și când nu merge treaba bine și când suntem supărați și când n-avem nicio satisfacție în viață și nicio noimă, niciun scop și nu mai știm ce să facem cu viața noastră, suntem supărați și depresivi și spunem, dar de ce? Pentru că ne-am făcut și ne-am făurit propriul standard, propria lege. Legea lui Dumnezeu care poate este foarte strictă, mi se pare foarte severă, foarte alb și negru, nu ni s-a părut atractivă, a mers după standardul nostru și acum suferim consecințele. Legea lui Dumnezeu ne ajută nu doar să fim plăcuți lui Dumnezeu, dar să avem noi o viață împlinită. Pentru că Dumnezeu este Cel care ne-a dat viață. Dumnezeu este Cel care ne-a stabilit pe acest pământ. El a creat, dacă vrem să spunem așa, regulile jocului. Dacă vrei ca să ai un timp plăcut, inclusiv pe acest pământ, cel mai bine este ca să citești regula. Ca să citești regula. Și apoi să nu mai vorbim că legea aceasta vizează nu doar lumea aceasta și viața aceasta, dar vizează și cea viitoare până la urmă. În al doilea rând, mărturisirea ne spune că nu doar că ne îndrumă în viața noastră și ne arată cum să ne trăim viața pe placul lui Dumnezeu, dar de asemenea, spune mărturisirea, legea morală are rolul de a dezvălui păcatul și depravarea naturii noastre, a inimii noastre și a viețile oamenilor. Și pe măsură ce ei o folosesc pentru a se examina pe ei înșiși, credincioșii capătă o tot mai mare convingere cu privire la păcat, o umilință la vederea acestuia și o ură față de păcat. În plus, ei capătă astfel o imagine mai clară legată de nevoia lor pentru Domnul Iisus Hristos și pentru perfecțiunea dovedită de El în ascultare de lege. Legea este benefică pentru noi astăzi pentru că ne iluminează asupra păcatului din viața noastră, ne convinge de faptul că suntem păcătoși. Chiar și după regenerare, cu cât studiem, cunoaștem, iubim legea lui Dumnezeu, cu cât ne vedem mai păcătoși, cu cât ne vedem mai corupți de păcatul din natura noastră. Apostolul Pavel spune în Roman 7:7, deci ce vom zice? Legea este ceva păcătos? Nici de cum. Dimpotrivă, păcatul nu l-am cunoscut decât prin lege. De pildă, n-aș fi cunoscut pofta dacă legea nu m-ar fi spus să nu poftești. Crezi că Apostolul Pavel vrea să spune că cineva care n-a auzit porunca să nu poftești n-a poftit? Nu. Dar n-ar fi înțeles gravitatea, problema a pofti până când legea lui Dumnezeu n-a iluminat acel aspect. Cu siguranță că oamenii care n-au citit vreodată Scriptura poftesc. Cu siguranță că curvesc, cu siguranță că fac tot felul de lucruri.
Dar dacă te uiți la oameni care fac lucrurile acestea și nu sunt luminați de cuvântul lui Dumnezeu, luminați de standardul lui Dumnezeu, nu cunosc, sau cel puțin nu admit să-L aibă în cunoștința lor, vei vedea că aparent sunt liniștiți. Îi întreb, dar tu ai o problemă că ai făcut lucrurile astea? Nu, îmi trăiesc viața, n-am nicio problemă. Și tu te gândești, păi dacă eu aș face lucrurile, eu n-aș dormi noaptea. Păi e treaba ta. Care e diferența? Unul înțelege care este cerința lui Dumnezeu, unul admite că ar trebui ca să trăiască după cerința lui Dumnezeu, unul este iluminat prin legea lui Dumnezeu, prin iluminarea Duhului Sfânt asupra ei, ca să înțeleagă și să dorească să asculte de acea lege, și altul este indiferent sau chiar răzvrătit, mai bine spus, împotriva legii. Pavel ne învață că legea nu ne face păcătoși, dar iluminează faptul că suntem păcătoși. Arată gravitația situației păcatului nostru. Aceasta este esențial și pentru cei necredincioși, pentru că primul pas în convertire este convingerea de păcat. Nu poți ca să aduci pe cineva la Hristos dacă nu îi spui că este păcătos. Degeaba îi spui că are nevoie de un mântuitor și el îți spune, dar de ce am nevoie de un mântuitor? Trebuie să-i spui că e păcătos. Trebuie să-i spui că există o condamnare pentru încălcarea legii lui Dumnezeu. Astfel, legea este un îndrumător spre Hristos. Pavel spune în Galateni 3:24, astfel legea a fost îndrumătorul nostru spre Hristos, pentru ca noi să fim îndreptățiți prin credință. Nimeni nu este îndreptățit prin lege, dar legea ne îndrumă spre Hristos, arătându-ne că există un standard care nu-l putem atinge. Scopul legii morale a fost și este să ne îndrepte spre Hristos. El este desăvârșirea noastră. El este singurul care a împlinit legea lui Dumnezeu în mod perfect. El este singura noastră speranță. Legea ne condamnă, Hristos ne justifică. Mărturisirea spune în mod similar, al treilea folos, în mod similar, legea este utilă pentru cei regenerați cu scopul de a limita atragerea lor în păcat, întrucât ea interzice și condamnă păcatul. Amenințarea legii slujește de asemenea în a arăta ceea ce ar merita chiar și ei pentru păcatele lor și ce greutăți ar putea să întâmpine în această viață datorită păcatelor lor. Chiar dacă sunt eliberați de blestemul și rigurozitatea pedepselor cerute de lege. De asemenea, promisiunile legii le arată credincioșilor atitudinea lui Dumnezeu față de ascultarea lor, precum și care sunt binecuvântările la care ei se pot aștepta atunci când împlinesc legea. Deși aceste binecuvântări nu se datorează împlinirii legii ca legământ al faptelor, faptul că un credincios face binele și se înfrânează de la face răul pentru simplu fapt că legea îl încurajează la aceasta, nu poate fi considerată ca o dovadă că acel credincios ar fi sub lege și nu sub ar. Ce vrea să spună mărturisirea într-un cuvânt? Legea ne ajută să nu păcătuim. Meditând asupra cuvântului Dumnezeu, asupra standardului Dumnezeu zi și noapte, Duhul Sfânt lucrează în inimile noastre și restrânge atracția noastră spre păcat. Uitându-ne la standardul lui Dumnezeu, la pedeapsa care ar trebui ca să cadă peste cei care încalcă acel standard, realizând că noi ar trebui să primim acea pedeapsă, suntem motivați ca să nu încălcăm acel standard. Suntem motivați ca să respectăm standardul lui Dumnezeu. De asemenea, privind la binecuvântările temporale, începând la cele spirituale, la părtășia care o ai cu Dumnezeu când ești în ascultare de El, și chiar și binecuvântările materiale. Dumnezeu binecuvântă ascultarea inclusiv în acest fel, ca și principiu. Dar nu o luați ca și promisiune. Doamne, eu am făcut asta, unde mi-e răsplata? Mi-am verificat contul, n-a intrat răsplata. Nu, dar ca și principiu, Dumnezeu răsplătește ascultarea. Și răsplata supremă nu este una temporală, este una veșnică. Da? Este una veșnică, pentru că Biblia ne spune că Dumnezeu nu este un Dumnezeu care este parțial și va răsplăti pe fiecare după faptele Lui. După faptele Lui. Dar să nu uităm acest aspect din viața de apoi.
Mântuirea este prin har, prin credință, prin meritul Domnului Iisus Hristos. Dar faptele noastre au un rol. Nu este ceva minunat? Dumnezeu care ne dă harul să facem fapte bune, El ne dă și voința și înfăptuirea, El pregătește faptele bune să umblăm în ele și apoi ne răsplătește pe noi pentru faptele bune care El ne dă voința și înfăptuirea. Este fantastic, nu? Ar trebui să se răsplătească pe El, nu pe noi. Pentru că El le-a pregătit, El ne-a dat voința, El ne-a dat puterea, El a lucrat înfăptuirea. Dar este un Dumnezeu plin de har. Deci, într-un cuvânt, legea are acest rol de a restrânge dorința noastră de a păcătui și a amplifica dorința noastră de a respecta cuvântul lui Dumnezeu. Eu aș adăuga faptul că legea lui Dumnezeu, a cărui lucrări există astăzi și pe inimilor celor neregenerați, restrânge păcatul și în ei. Dacă oamenii n-ar avea conștiință și ar face absolut orice lucru le trece prin cap, am trăit în altă lume. De asemenea, legea lui Dumnezeu, care ca și document pur și simplu, decalogul ca și document, este de un impact așa de mare asupra societăților acestui glob și a impactat lumea aceasta așa de fantastic din punct de vedere de justiție, din punct de vedere de filosofia eticii și moralității, că dacă n-ar exista, de asemenea am trăit într-o altă lume. Într-o altă lume, da? Într-o lume care ar fi iadul pe pământ. Legea lui Dumnezeu restrânge și în viața celor regenerați și în viața celor neregenerați posibilitatea, dorința de a păcătui și de asemenea creează posibilități de a face lucruri bune. Nu fapte bune făcute din credință, ci pur și simplu fapte care pot fi spuse că au o natură morală. În concluzie, mărturisirea vrea să sublinieze faptul că ideea aceasta că noi suntem responsabili ca să împlinim legea morală a lui Dumnezeu, că ea este un ghid pentru viața noastră, că ea este deosebit de importantă, că ea este valabilă și astăzi, nu este în niciun fel în contradicție cu Evanghelia. În concluzie, mărturisirea spune în felul următor. Aceste utilizări ale legii nu sunt contrare harului Evangheliei, ci sunt în întregime în acord cu acesta. Întrucât Duhul lui Hristos face ca oamenii să fie capabili să-și dorească liber și bucuros ceea ce voia lui Dumnezeu a descoperit în privința cerințelor legii. Ascultarea de legea morală a lui Dumnezeu nu este contrar cu Evanghelia, este o parte din Evanghelie. Când Dumnezeu regenerează un păcătos, îl face doritor și prin prezența Duhului Sfânt în viața acelui om, îl face capabil ca să împlinească legea lui Dumnezeu care acum o iubește. Așa este de fapt prezentată natura noului legământ. Dacă vă uitați în Ieremia 31, vedem lucrul acesta. Iată, vin zilele, zice Domnul, când voi încheia cu casa lui Israel și cu casa lui Iuda un nou legământ. Nu ca legământul pe care l-am încheiat cu strămoșii lor, în ziua când i-am luat de mână ca să-i scot din țara Egiptului. Legământ pe care l-au rupt, măcar că aveam drepturi de soț asupra lor, zice Domnul. Ci acesta este legământul pe care îl voi încheia cu casa lui Israel după acele zile, zice Domnul. Și acum, descrierea noului legământ. Voi pune legea mea înăuntru lor și voi scrie în inimile lor. Și o voi scrie în inimile lor. Eu voi fi Dumnezeul lor, iar ei vor fi poporul meu. Vedeți, legământul harului nu este un legământ care pur și simplu sistează rolul legii în viața credincioșului, care abolește legea din viața credincioșului. Ci din contra, prin har suntem aduși într-o stare în care liber și bucuroși dorim și putem ca să împlinim legea lui Dumnezeu care este acum scrisă pe inimile noastre. Noi nu suntem mântuiți prin lege, ci doar prin har, doar prin credință, doar prin jertfa Domnului Iisus Hristos, dar suntem mântuiți de sub condamnarea legii pentru ca să putem prin har să trăim după lege, în ascultare de poruncile lui Dumnezeu. Să sumarizăm. Mărturisirea ne învață 5 aspecte importante care aș vrea să rămână în mințile noastre. În primul rând,
Există o lege universală, completă, care a fost dată lui Adam de la creație și scrisă pe inima lui. Acea lege a rămas standardul perfect pe care toți oamenii, de care toți oamenii sunt legați și după cădere. Toți oamenii sunt responsabili să asculte de legea lui Dumnezeu. Ea fiind prezentă și astăzi în inimile oamenilor, dar obstrucționată, denaturată de natura noastră păcătoasă. Această lege a lui Dumnezeu, acest caracter al lui Dumnezeu care El a vrut să-L reveleze față de creația Lui, a fost revelată, codificată la muntele Sinai prin Decalog și, evident, nu doar acolo, dar și în tot Vechiul Testament vedem o revelație a caracterului lui Dumnezeu. 3. Pe lângă legea morală, Dumnezeu a dat poporului Israel, da? Și doar poporului Israel, legi ceremoniale care au arătat spre Hristos și care au sistat total cu venirea Lui și legi juridice care au sistat pentru că erau doar pentru națiunea Israel, dar putem învăța principii bune din acestea, din Vechiul Testament. 4. Legea este valabilă și astăzi și se aplică tuturor oamenilor, legea morală a lui Dumnezeu, și celor mântuiți și celor nemântuiți, cu cel puțin aceste trei aplicații, aceste trei scopuri. Să ne învețe, adică să fie un dreptar al vieții noastre, să ne spună ce este drept și ce este nedrept, ce este plăcut lui Dumnezeu și ce este neplăcut lui Dumnezeu. Să ne convingă de păcat și să ne îndrepte spre Hristos, care este singura soluție pentru încălcarea legii. Și 3. Să răstrângă păcatul, în primul rând, în viața credinciosului, care caută să trăiască după legea lui Dumnezeu, dar în feluri secundare și în viața celor neregenerați. Da? 5. Credinciosul nu se află sub lege. Da? Nu se află sub lege ca și un legământ al faptelor. Nu suntem justificați prin lege. Este justificat doar prin har, doar prin credință, doar prin viața, moartea și învierea Domnului Iisus Hristos. Dar este pentru faptul că Dumnezeu l-a adus în această stare de har, în care a scris legea lui pe inima credinciosului, este din acest motiv că noi, liberi și bucuroși, ar trebui să ne dorim și acum suntem încapacitați prin lucrarea și prezența Duhului Sfânt să împlinim legea lui Dumnezeu. În final, aceasta ar trebui să fie dorința noastră. Să împlinim în fiecare zi și în fiecare clipă legea perfectă de săvârșită a lui Dumnezeu. Pentru că aceasta este plăcut lui Dumnezeu și pentru că aceasta este benefic pentru noi, făpturile create de El. Amin.